14 februarie. Desăvârșiți în neprihănirea lui Hristos. Pe cel ce n-a cunoscut niciun păcat, El l-a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în El. 2 Corinteni 5,21. Iertarea și îndreptățirea este unul și același lucru. Prin credință, credinciosul trece de pe poziția unui rebel, de pe poziția unui copil al păcatului și al lui Satan, pe poziția unui supus credincios al lui Iisus Hristos, nu pentru bunătatea sa personală, ci pentru că Hristos îl primește ca și copil al său prin adopțiune. Păcătosul primește iertarea păcatelor sale pentru că aceste păcate sunt purtate de substituitorul și garantul său. Domnul vorbește tatălui său ceresc spunând: acesta este copilul meu, îl iert de condamnarea la moarte, dându-i viața mea ca poliță de asigurare, o viață veșnică, pentru că eu i-am luat locul și am suferit pentru păcatele sale. El este chiar fiul meu prea iubit. Astfel, omul iertat și îmbrăcat cu haina minunată a neprihănirii lui Hristos stă desăvârșit înaintea lui Dumnezeu. Este dreptul exclusiv al Tatălui de a ierta greșelile și păcatele noastre, pentru că Hristos a luat asupra sa vina noastră și ne-a grațiat atribuindu-ne neprihănirea sa. Jertfa sa satisface pe deplin cerințele dreptății. Mulți simt că imperfecțiunile caracterelor lor fac imposibilă pentru ei atingerea standardului înălțat de Hristos, dar tot ce au de făcut unii ca aceștia este de a se umili la fiecare pas, sub mâna puternică a lui Dumnezeu. Hristos nu evaluează un om după cantitatea muncii pe care o face, ci după spiritul în care este dusă la îndeplinire munca. Când El vede pe oameni ridicându-și poverile și încercând să le ducă cu spirit umilit, cu neîncredere în sine, sprijinându-se pe El, El adaugă muncii lor perfecțiunea și plinitatea sa și ea este primită de Tatăl. Noi suntem acceptați în Cel prea iubit. Imperfecțiunile păcătoșilor sunt acoperite de perfecțiunea și plinătatea Domnului, neprihănirea noastră. Cei care cu dorință sinceră, cu inimă pocăită depun efortul umile de a trăi conform cerințelor lui Dumnezeu, sunt priviți de către Tatăl cu dragoste compătimitoare și gingașă. El îi privește pe aceștia ca pe copiii săi supuși și lor le este atribuită neprihănirea lui Hristos.